Doamnelor și domnilor, prieteni dragi, scriitori, personalități ale Constanței, vă mulțumesc din suflet că în această după-amiază suntem în număr atât de mare împreună. E o zi specială. E o zi specială din mai multe puncte de vedere. În primul rând pentru că suntem la portret de autor, apoi și din alte multe motive pe care vi le vom devoala pas cu pas. Portret de autor. Portret de autor este un proiect al Bibliotecii Județene Ioan Neroman Constanța, care a debutat în decembrie anul trecut. Am avut-o ca invitat pe scriitoarea Silvia Bitere, iar dacă vă întrebați de ce am început cu Silvia Bitere, este pentru că am reușit, eu și cu domnul Ovidiu Dunăreanu, să o cooptăm să ajungă, să devină membru al filialei Dobrogea a Uniunii Scriitorilor, întrucât ea făcea parte din filiala Sud-Est. Și atunci am adus-o la Constanța, am vrut să o avem ca invitat la prima ediție Portret de autor. Portret de autor este un eveniment care găzduiește scriitori, poeți, prozatori, eseiști, traducători. Am vrut să merg de la poezie către proză și ediția a doua, cea care s-a ținut în ianuarie 2025, a avut-o ca invitat pe Cristina Tamaș. Cristina Tamaș, prozator și traducător. Trebuie să avem și bărbați în egală măsură și nu orice fel de bărbat. Pe 21 februarie nu s-a putut întâmpla mai minunat ca în această dată să vină scriitorul Ovidiu Dunăreanu. Vreau să recunoști că tu mi-ai propus această întâlnire și te-am întrebat, zic, mă, când ai pus-o? Zice, domnule, când am timp, uite, pe 21 februarie, fără să știi că era ziua mea de naștere, eu ți-am spus, pentru că mă pregăteam cu lucrarea aia și revista pe care am terminat-o. Atât. Ei, domnul Ovidiu, acum, cum să nu, vă zic, dar cum se spune? există, nu, vreau să spun, există un Dumnezeu în ceea ce mă privește, că a aranjat în așa măsură lucrurile, ca eu să fiu la 75 de ani în biblioteca la care am intrat de la 20 de ani. Da, nimic nu este întâmplător. Știam că este ziua aniversară a dumneavoastră. Până la Dumnezeu mai avem și niște îngeri care ne ajută. Am avut și eu pe cineva care mi-a semnalat să nu uit, mă refer la Daniela Varvara, să știți, vă divolez acest secret. Știam și nu eram sigură dacă veți accepta ca exact de ziua dumneavoastră, când poate fiecare ar vrea să rămână în spațiul intim al căminului familiei, să vină să-și serveze ziua cu prietenii scriitori. Că suntem în dialog, îți destăinui un lucru. M-au ajutat nepoții mei, Vlad și Tudor, ca să pot veni astăzi aici, pentru că mâine ne întâlnim toată familia să-i luăm moțul lui Tudor, știi? Adică aveam la mulți ani, să vă trăiască. Pentru noi ați rămas același, nu ați îmbătrânit absolut deloc. Dacă e să mă gândesc bine, cu mulți ani în urmă, peste 25 de ani, poate chiar 30 când v-am cunoscut, sunteți la fel de în formă, la fel de plin de proiecte, cu multe lucrări pe rol, cu multe cărți pe care le gestionați, cu foarte multe recenzii pe care le faceți, în permanență cu gândul la prietenii dumneavoastră, scriitori și... Edi, te rugăm să intri. Da, Portret de autor, acest proiect se derulează la Biblioteca Județeană Ioan Neroman Constanța lunar. Prin urmare, profit de faptul că în această după-amiază sunteți atât de mulți pentru a vă anunța că lună de lună vom alege câte un scriitor dobrogean sau din țară sau după posibilități și din străinătate pentru a ne vorbi el însuși despre cariera literară. Practic, acest proiect, într-un fel, este o provocare, așa cum a semnalat și doamna Cristina Tamaș, pentru că poate, dacă cei care sunt de specialitate, criticii literari, știu să vorbească într-un anume fel despre scriitori, e bine când tu însuți trebuie să te prezinți
poate este un picuț mai dificil. Ideea este că, practic, scopul, obiectivul acestui proiect pe care l-am lansat, spuneam, în decembrie anul trecut, este de a ne face cunoscuți, pe de o parte, publicului, comunității în care trăim și colegilor de generație. Pentru că nu de puține ori, știți foarte bine, poate nu ne cunoaștem atât de bine noi între noi. Ce am scris, ce conține cariera noastră literară. Și atunci m-am gândit că acest portret de autor, care invită scriitorul să se prezinte de la debut până la momentul actual, este foarte binevenit și că, în egală măsură, la această întâlnire, aveți posibilitatea să adresați întrebări invitatului nostru. În introducere, în egală măsură, profit de faptul că moderez întâlnirea pentru a vă invita la multele noastre activități literare. Vă semnalez că martie va fi o lună extrem de bogată în activități culturale. Îl omagiem pe Publius Ovidius Naso, la care vă invit în zilele de 19-20 martie. Angelo, uite un scaun aici. Cred că te aștepta scaunul acesta, mulțumim din suflet. S-a conturat întâlnirea noastră în această după-amiază și se girează de vicepreședintele Uniunii Scriitorilor din România, domnul Angelo Mitchevici. Mulțumim frumos! Și pentru că a venit acum Angelo, dar mi-am pierdut firul gândurilor, dar profit de faptul că a venit în acest moment. Spuneam că martie se anunță cu foarte multe activități la care îmi doresc din tot sufletul să luați parte și să ne bucurăm împreună, să cinstim cartea împreună. Pomeneam de zilele de 19 și 20 martie, când voi dori ca poeții și prozatorii să trimită un poem sau un fragment de proză ca un omagiu pentru Ovidius Naso. În egală măsură, pe 21 martie este Ziua Internațională a Poeziei. Vă lansez de pe acum invitația, în special poeților, de a participa la un maraton poetic care va fi un duel, să spunem, al generațiilor, între ghilimele, un duel al generațiilor. În egală măsură sunt tineri creatori, elevi de la licee și colegiile din județul Constanța. Și mi-aș dori tare mult să fim și atunci în număr cât mai mare. Portret de autor. Domnul Ovidiu Dunăreanu, dincolo de prietenii noștri scriitori, mai avem și niște prieteni mai micuți, de clasa 5-a. Aveți admiratori de toate vârstele și pentru că cu siguranță veți începe să ne semnalați cum ați debutat, copilașii deja m-au întrebat zilele trecute, dar domnul Ovidiu Dunăreanu a început cum se obișnuiește cu o poezie, scriind o poezie. Școala 24 sunt în spate. Ridicați mânuțele să vă vedem. Prin urmare, domnul Ovidiu Dunăreanu, ați scris o poezie la început sau nu? Amelia, dragă, iau de bună întrebarea ta, dar înainte de a mă exprima, mărturisi, vreau să îi salut pe toți prietenii mei și colaboratorii noștri care sunt prezenți aici, atât la revista Exponto, membrii filialei, nu mai discut că sunt întotdeauna de forță și sunt prezenți în asemenea manifestări, colaboratorii editurii Exponto, dar mai cu seamă vreau să fac remarca prezenței a 3 persoane speciale. În primul rând este domnul profesor universitar, doctor habilitat, habil, critic literar, autor, eseist, de mare forță, vicepreședintele Uniunii Scriitorilor, domnul Angelo Mitchevici.
L-am anunțat, dar... E o nuanță între abil și abilitate care contează foarte mult. Dar îmi plac amândouă. Cred că tocmai de aceea semnalat. Dar vreau să vă spun ceva, iertați-mă că vă întrerup. Stați să vă spun ceva, că uitați-mi să-i Suntem spun în dialog, da. În dialog, bineînțeles. Dialogul e constructiv. Vreau să-l felicit pentru că vreau să vă spun că, evident, admir teribil de mult oamenii care vin și citesc în bibliotecă. De când sunt aici manageri interimari și manageri, vreau să vă spun că... N-ai văzut niciun intelectual venind să citească în Vreau bibliotecă. să vă spun că dacă ar fi să dau un premiu, i-aș da lui Angelo Mitchevici, care este un cititor fidel, un utilizator fidel al bibliotecii noastre și chiar îi spuneam, zic, Angelo, mi-aș dori tare mult ca toți membrii filialei, cel puțin membrii filialei, să aibă legitimație la bibliotecă. De ce? Pentru că avem o grămadă de evenimente, biblioteca lansează foarte multe întâlniri cu cititori în școli, licee și promovăm cartea, promovăm cititul și atunci trebuie să dăm un exemplu pozitiv. Și l-am rugat de alminte pe domnul vicepreședinte să transmită această idee tuturor membrilor filialei noastre, pentru că, cu siguranță, cuvântul dumnealui contează. Mai mult succes decât în timpul mandatului său. Da. Ne unim forțele între Exact. colegii noștri să vor înscrie la bibliotecă, nu că ar lipsi cartea, ci tocmai pentru că o reprezintă. Da, și pentru că pe fiecare dintre cei care vin aici, cei mici care vin aici, îi întrebăm, aveți legitimație la bibliotecă atunci când vin la activități? Să dăm un exemplu pozitiv, mă scuzați. Scumpa mea, a doua personalitate remarcabilă a spațiului Dobrogean, un om de mare forță, profesor universitar, inițiatorul Universității de Medicină din Constanța, o personalitate remarcabilă și la nivel european, este doctorul Vasile Sârbu. Un om pe care l-am cunoscut la câțiva ani după ce am venit și eu în Constanța și dânsul a făcut la fel, fiind medic atunci la Spitalul Portului. Și nu în ultimul rând, din generația tânără, un om la care țin extraordinar de mult și care îmi înmoaie sufletul de fiecare dată de câte ori îl ascult, este tânărul Ionuț Daniel Arămitu, interpret de muzică populară, absolvent de colegiu de religie, cum îi spune, teologie. Domnule, ceea ce este extraordinar este că el e născut acolo, lângă mine, în satul Carvănul Mic din comuna Libnița și cântă extraordinar. Căutați-l pe YouTube. Poate ne face o surpriză la sfârșitul întâlnirii să-l ascultăm cântând. Să mergem la ce m-a întrebat. Da, pentru că am primit această întrebare de zilele trecute. A debutat domnul Ovidiu Dunăreanu, fie și pentru, ați scris chiar și pentru propriul sertar o poezie la începuturi sau direct a fost proza? Nu, dragă, am început și eu prin clasa a 5-a, cu niște poezii care trimiteau la Eminescu, trimiteau la clasicii noștri mari pe care îi învățam pe la școală, dar care n-au avut decât numai gestul de a mă educa în ceea ce privește stilistica. Nu puteam să înțeleg subtilitățile acelor mari poeme pe care le citeam, nu puteam să înțeleg mecanismul acesta al creației făcut cu forță și ca o închipuire, cum se spune, ca o ficțiune, dar îmi plăceau lucrurile acelea pentru că mă ținea într-o stare lirică în intimitatea mea. Mai târziu, de ce să nu o mărturisesc, am și spus-o, la liceul pe care l-am făcut la Ostrov, profesoara mea, Tanța Vlășceanu, Constanța Vlășceanu, care terminase facultatea la Cluj și făcuse filologie de mare valoare, și-a permis să vină profesoară la liceul din Ostrov, într-o înfundătură de lume, unde se iese foarte greu și astăzi de acolo, și înspre Călăraș și înspre Constanța. Ea, fiind din Slobozia, a preferat să vină acolo, pentru că de la Ostrov prin Călăraș se ajungea repede la Slobozia. Toate aceste
compuneri ale noastre pe care ni le cerea la începutul anului, i s-au părut că ale mele aveau ceva în plus, nu știu ce. Eu descriam alte lucruri decât făceau ceilalți. Și încetul cu încetul m-a încurajat, mi-a luat acele compuneri și le-a afișat la gazeta de perete a liceului, în care colegii mei se înghesuiau să uite să citească, iar eu alături stăteam cu ochii plecați și rușinat, zic, măi, să nu cumva să-și bată joc ăștia de mine, știi? A fost un gest atunci. Plecat de la Ostrov, ne-am gândit, s-au gândit părinții, așa, dom'le, să dea și ăsta la o școală superioară undeva la București, la filologie, la limba și literatura română. Aveam în familie un sculptor remarcabil, care o ținea pe verișoara dinspre mama, om în vârstă. Între mama și sora ei era o diferență mare de vârstă. Îl chema Emil Ruș, un om care are lucrări de mare valoare încă și acum în București, răspundea la Inspectoratul de Cultură al municipiului București, de artele plastice, de atelierele pictorilor, sculptorilor. Și venea la Ostrov, iar eu îl luam și îl duceam pe la malurile de pământ și săpam cu tot felul de cuțite și de alte scule de-astea ascuțite, după monede vechi, după ceramică, după el. A ținut extraordinar de mult la mine. Iar la sfârșit, când i-am spus că vreau să ies, să merg spre o facultate de filologie, s-a interesat la unul din prietenii lui de la Universitatea din București, Tucu Rădulescu, care i-a spus o chestie. Domnule, adu-l să îl punem la o meditație, la o încercare, să vedem ce e cu el. M-a dus, ăla i-a plăcut de mine, zice, stai că nu e chiar așa prost cum vin foarte mulți din liceele astea rătăcite pe la țară. Dar i-a spus un lucru, zice, nu îl pune să se ducă la filologie, pentru că va ieși profesor de limba română și îl vor repartiza acolo la Almalău, la 3 kilometri de Ostrov și se va înfunda toată viața lui acolo. Uite, este secția de biblioteconomie și cibernetică în București, care era pe la institutul ăsta politehnic, zice, fac repartizări numai în orașe. Dom'le, și am intrat la biblioteconomie, care a fost pentru mine o deschidere fantastică, pentru că acolo se învățau vreo 5-6 istorie a scrisului, a tiparului, al bibliologiei, limba română, literatură universală și multe alte lucruri. În schimb, n-am beneficiat de ideea de a învăța limba engleză acolo. Am continuat cu limba rusă și limba franceză, iar astăzi engleza este pe toate drumurile. Și am terminat. Cum 1970. În 70, în toamnă. Cum ajungem la Constanța? Aveam note egale cu a unei colege de-ale mele, care îl avea pe fratele ei, membru în Comitetul Central la București. Și unul din profesori a venit și mi-a spus, măi, vezi că ăla ți-a luat postul de la Constanța. Era un singur post la Biblioteca Județeană. Zic, ce-o fi? Zice, are pile, are... Nu a durat decât 2 ore și sunt chemat din nou la secretariat și spun ăștia, zice, postul de la Constanța e liber. Eu luasem la Piatra Neamț. Zice, fratele ăleia, în 2 ore a reușit cu pilele de la Comitetul Central de a fi adus colega asta mea la Biblioteca Centrală Universitară. Și așa am venit înspre Constanța. Iar a fost o chestie a destinului care m-a împins încoace, știi? Și contactul cu Biblioteca Județeană, în august, la conducerea Bibliotecii Județene era profesorul Feiter, Dumnezeu să-l odihnească, un poet și un om remarcabil, cu care m-am înțeles extraordinar în primii 2 ani de zile, când m-am acomodat în Biblioteca Județeană și am rămas prieten toată viața lui. Îmi pare rău că s-a stins departe de țară, departe de Constanța, pe care a iubit-o foarte mult. 20 de ani în bibliotecă. Așa mi-am început
A venit domnul director Dumitru Constantin Zamfir, om care lucrase în bibliotecă cu o școală tehnică, dar care între timp, partidul, l-a trimis la Moscova, la Facultatea de Biblioteconomie, 5 ani de zile se făcea acolo. După cei 5 ani, când a venit, revenind în țară, a intrat director la Biblioteca Județeană. Dar de la Biblioteca Județeană până să vin eu, îl luaseră la Inspectoratul de Cultură, iar după plecarea profesorului Feiter 2 ani la conducerea Casei Corpului Didactic, care a apărut domnul Zamfir, cu care am avut o relație destinsă, deschisă. Mi-a spus: dragule, treci prin toate serviciile. De la cataloage, începând cu cataloage, primul cu serviciu a fost serviciul de la cataloage. Biblioteca Județeană era aici unde este harta, pe Bulevardul Republicii. La cataloage îndrumai oamenii să vină, să-și facă fișe, le duceai printr-un lift, ajungeau la depozit, cei de la depozit trimiteau cărțile la sălile de lectură. M-am acomodat cu cantitatea și valoarea cărților existente în bibliotecă. Nume de autori, împărțirea aceea zecimală, care era extraordinară. După cataloage, am trecut la serviciul de bibliografie. Nu? La serviciul de bibliografie, vă rog să mă cred, bibliografii, cum îi spunea, domnule, eram singurul bărbat. Da, eu eram în trecere, știți? Acolo am întâlnit câteva personalități deschise și colegi de mare forță, între care, prezentă aici, este doamna Aurelia Lăpușan, era Mirela Rosnoveanu, era soția lui Alex Ștefănescu, domnița, condusă de secția de doamna Stella Motoc, lucruri de o mare frumusețe. Mie mi-a fost dat atunci la serviciul bibliografic să-mi însușesc o disciplină extraordinară la cum se întocmesc sintezele, cum se întocmesc fișele, cum se întocmesc aceste lucruri de rezonanță, așa, în tot ce s-a făcut. După serviciul de bibliografie, zice: domnule, treci la serviciul metodic. Domnule, acest serviciu metodic... foarte frumoasă. Acest serviciu metodic era pentru mine, pusesem ochii de mult. În ce consta? Călătorii. Județul era împărțit în 2, 4, 6 sectoare de drum și eram 3 inși, 3 oameni de bibliotecă. Au fost repartizate biblioteci orășenești, biblioteci comunale, de care am răspuns pur și simplu, începând de la aprovizionarea lor, pe care o făcea Biblioteca Județeană, dar noi ne duceam cu cărțile, luam contact cu bibliotecarii, organizam manifestări de forță, Luna Cărții la sate și multe alte, lansări de scriitori, lansări de carte, întâlnire cu scriitorii. Da. Am avut șansa să-mi iau Hârșova Constanța și Constanța Ostrov. Domnule, 2 dintre traseele astea nemaipomenite. Acest serviciu m-a ajutat să cunosc județul Constanța în toată intimitatea lui. Ne opream la Aliman, de exemplu. Ne făceam treaba acolo în bibliotecă, iar doamna bibliotecară, al cărui soț era și primar, îmi spunea: domnule, nu vrei să vezi rezervația jurasică de aici, de la marginea Alimanului? Mergeam înspre Dumbrăveni, înspre Independența. Zice: nu vrei... 62 de kilometri, cam da, așa. Nu vrei să vezi peștera aia în care au fost zidiți caiducii, care au salvat satele astea? Pentru mine a fost un moment în care am aflat o groază de povești care mi-au folosit mai târziu la... Pădurea de la Dumbrăveni. Încă un lucru, Biblioteca Județeană m-a ajutat teribil de mult de a pătrunde în spațiul acesta înainte de al 2-lea război mondial, până la
chiar în jos, așa, până la războiul de independență, cu informația din presa care o avea în colecții și le are și acum și în microfilme de mare frumusețe. La un moment dat, fiind singur și stând în gazdă, domnul Zamfir venea pe la 8, înainte să se închidă, 7:30, și mă întreb, băi, zice, tu ce faci? Nu te duci acasă, că de la 4, 3:30 până acum ce faci? Am stat și mi-am făcut fișe și am citit acolo și am aflat o groază de lucruri, gesturi care mi-au stat mai târziu, m-au ajutat mai târziu și nu întâmplător cu domnul Victor Corche și am scos cartea aceea, Corabia de Fildeș, cu scriitorii din spațiul constanțean, din spațiul Cadrilaterului și cei care au trăit în perioada asta aici. N-am cum să spun decât că această bibliotecă pentru mine a fost școala mea fundamentală până la urmă și pentru toți cei pe care i-am cunoscut, gestul acesta l-au făcut. Dincolo de studii de astea, biblioteca te învăța mult mai mult. Și am mai învățat un lucru. Începusem să scriu, publicam pe la Luceafărul, mă rog, era momentul ăla destul de complicat, cu apariția unor tineri, cei de la cenzură se băgau, se vârau, îi voiau să fie cu texte care să reprezinte realitatea socialistă. Eu nu aveam chestiile astea. Vorbeam despre mânci care se transformau în oameni, despre lucruri fantastice, magice, mitice, despre chestii de genul ăsta. Nu era într-o realitate. În schimb, a fost un om extraordinar aici, Nicolae Motoc, care m-a publicat, și Eugen Lumezianu, doi de la început m-au publicat cu povestirile alea. Cu toate că undeva în Scânteia, odată, li s-a atras atenția despre mine și despre Marin Porumbescu, că nu ne încadrăm în imaginea statului colectivist. Ce vreau să-ți spun? Când ajungi într-o bibliotecă și cobori în depozitul acesteia, care atunci era într-un subsol și nu se vedea, se ajungea cu liftul, se cobora pe scări, om care vii dintr-un loc, cum era ăla al meu de la țară, cu o reprezentativitate redusă în ceea ce privește cartea și fenomenul ăsta, rămâi uluit. Și mai ales că vrei să și scrii și înveți un gest pe care mi l-am impus de atunci întotdeauna. Am zis, Doamne, ce e aici? Sunt aceste mii de cărți. Zic, nu, voi face altceva. Voi încerca să scriu puțin, dar bun. Și de aceea, de atunci, nu am bătut din pinteni să scoți hectare de cărți, să le ții acolo. Câteva, și dacă ele trec peste timp și critica și cititorii te vor iubi, rămâi cu un nume și cu un semn acolo și tu în istoria literară, culturală a locului. V-ați clădit în bibliotecă aici, v-ați format ca scriitor, ca prozator, ca jurnalist literar, dar în egală măsură aveți niște povești foarte frumoase despre întâlnirile care existau cu scriitorii și e un moment senzațional, cel în care Nichita Stănescu a ajuns la bibliotecă și aș vrea să ne-l împărtășiți. Măi, a fost un moment extraordinar, că eu la București frecventasem cenaclul Odobescu al Universității, cenaclul de la Casa Studenților, condus de Adrian Păunescu. Era o chestie democratică, așa el ca șef de cenaclu nici nu apărea, se ducea cel care citea în mijloc și era discutat. Mă rog, aveam o experiență cât de cât în toată chestia asta. M-a impresionat revista Tomis încă de la început. Am avut un contact puternic cu ea și am văzut pe oameni că sunt dispuși să cultive tinerii. Nu eram numai eu, erau mai mulți prieteni de-ai noștri, o parte din ei nu mai sunt, s-au trecut. Unul dintre ei este distinsul meu prieten de atunci, din anii aceia, Sorin Roșca. Domnule, am avut așa o revelație că această revistă are o forță a ei de a te construi. Iar Nicolae Motoc a avut forța de a se lupta pentru cei tineri care au venit.
unul dintre oamenii care au susținut autorii și care avea o putere mai tare decât a lui Ninaie Motoc, a fost Constantin Novac. Revista aceasta a avut un moment de șoc în 1971, după tezele lui Ceaușescu, până în 73, toți acei oameni extraordinari pe care i-am cunoscut, Protopopescu, Sandu Mihalcea, dar câți nu erau acolo, au fost scoși pur și simplu și au fost opriți 3-4 personaje, mai puțin importante, aducându-l în fruntea revistei pe domnul Ion Bădică, decanul facultății de la Institutul Pedagogic. Un om pe care l-am respectat. Venea la cenaclu și spunea tot felul de năzbâtii. Noi care eram atât de umblați prin cercuri și cenacluri. Mai târziu, după ce n-am mai fost la revista Tomis, am aflat și o chestie pe care îndrăznesc să o spun, că frecventase un pic și niște chestii legionare prin sudul Moldovei, pe unde a fost, și a venit încoace. Cei de la partid au aflat despre el mult mai târziu, l-au ținut, iar el a dat diplome cu studii superioare la Institutul Pedagogic la toți activiștii care și le scoteau oricând din... N-am avut față de el a transformat revista dintr-o revistă bilunară într-o revistă trimestrială. Primele 4-5 pagini din revista, care avea 16 pagini, erau pline de interviuri și mărturisiri ale președinților de CAP din zona Dobrogei, a Constanței. Domnule, după 1980 a reapărut Costel Novac, care a adus o generație de oameni tineri de care ne-am apropiat cu toții. Am adus cenaclul Ovidius la Biblioteca Județeană, de care am răspuns și eu, și după 90, iertați-mă, revista Tomis și cenaclul Ovidius au realizat acel moment de a aduce în față o serie de scriitori formați și care s-au impus prin cărțile lor și s-a putut realiza în 1995 filiala Dobrogea a Uniunii Scriitorilor din România. M-ai întrebat de Nichita Stănescu. Dom'le, era 79, 80. La un moment dat, la Biblioteca Județeană, acolo la etajul 1, în sala de lectură, cea de lângă hartă. Cea de lângă hartă, întâlnire cu Nichita Stănescu. Am avut ocazia să-l văd și eu atunci și să-l ascult, adus de Marin Porumbescu, care era membru al Uniunii Scriitorilor din România, în filiala de proză de la București. Dom'le, a fost un moment de mare frumusețe, noi toți îl știam pe Nichita. Ce sentiment mi-a creat Nichita! A citit niște poeme ne-a terminat pe toți. Dar nu era acolo. Nichita citea și era în altă parte. Am rămas cu chestia asta, că el nu se integrase atmosferei de acolo, își vedea de spațiul ăla al lui, știu eu, fabulos, fantastic al scrisului. Proza, debutul? Măi, după 90, Costel Novac mi-a spus foarte clar, după ce a revenit acolo, după 90, m-a chemat și mi-a spus: dragule, de acum poți să vii să lucrezi la revista Tomis. Zice, a căzut chestia. 1990. Zice, a căzut chestia aia că trebuia să fii membru de partid. Și eu dusesem la editura Eminescu un volum de povestiri. Ei aveau o carte așa, ușor, cum este asta lui din Germania, da, de buzunar. Așa, avea o carte, genul acesta, scotea 6-7 povestiri de debut. Și m-am prezentat la editura Eminescu, împins de un prieten de-al meu, Dumnezeu să-l odihnească, poetul Nicolae Lupu și pictorul Nicolae Lupu, pictor de biserici, un om de mare frumusețe, a pictat aici la Constanța, în zona noastră,
biserica de la Negru Vodă, interiorul bisericii. M-am dus, am prezentat volumul și redactorița de acolo. Pe tren mă trezesc acasă când ajung cu un telefon de la ea. Domnule, zice, mi-a plăcut povestirile acelea, o să le dau drumul într-un volum de debut. Măi, ce s-a întâmplat? Ce nu s-a întâmplat? Mai târziu mi-a spus Ioan Adam, un om care lucra acolo și era un om de o finețe extraordinară și prieten de-al nostru. Domnule, zice, s-a opus unul dintre scriitorii de la Cluj, nu mai mi-amintesc cum, care făcea parte din comitetul editurii. S-a opus, zice, măi, că voi, eu și cu încă alții, nu ne duceam înspre o realitate, zice, hai să-i publicăm într-un volum colectiv. Și așa, din 86 până în 90-91, a apărut în sfârșit primul volum care a apărut de la editura Eminescu, scos de la naftalină de acolo, de la cenzură, a fost volumul ăsta colectiv, cu noi, cu povestirile, care au fost primite și comentate și de aici am zis, gata, este momentul să pot lucra în continuare. Și am dat drumul mai târziu, s-a înființat filiala, prin 95 scosesem o volum de povestiri, se intra cu un volum, domnule, și cu ăla de debut, se intra cu 2 cărți comentate de 2-3 autori, erai propus de unii dintre ei. Constantin Novac era președintele filialei și așa în 96 am fost primit în filială, în Uniune. De acolo m-am apucat cu cărțile mele de publicistică, cu lucrurile pe care le publicam și în revista Atomis, unde am lucrat la paginile de artă. Carmen Chehaian se plecase, se pensionase, ceva de genul ăsta, se retrăsese și am rămas acolo. După un timp mă trezesc cu Nea Costel, cum îi spuneam noi, care îmi spune, băi, mâine vei avea o confruntare cu cineva de la Consiliul Județean, să fii chestionat pentru faptul că și ei își doresc să vii, să avem redactor șef adjunct. Nicolae Motoc lucra în continuare, dar nu mai deținea funcția. A fost un fel de om de sprijin al meu. Am început să scot revista, 4 ani de zile am stat la ea și am avut nebunia să spun, domnule, de la Constanța merită să schimbăm un pic revista. Motoc avea o chestie fixă a lui, făcea revistă frumoasă, să știi, aia în alb, negru. Zic, hai să băgăm pe pagina 1 și pe pagina de la spate, ultima, poze în culori, fotografii în culori și la mijloc să începem să cultivăm și partea aceasta de plastică dobrogeană a noastră din generațiile noi, pe care eu începusem să le cunosc făcând parte din secția de artă. Și am reușit. Mai departe, Costel Novac a fost scos și schimbat și el. În locul lui a venit graficianul și plasticianul Ion Tițoiu, față de care am o apreciere specială, un foarte bun meseriaș, dar n-avea nicio treabă cu partea de literatură. N-a înțeles un lucru. Eu am ilustrat un număr cu lucrările lui și când a venit, fiecare număr dorea să fie numai el și soția lui prezenți acolo. Nu se poate face chestia asta. E o anumită democrație. Este o anumită... N-ai cum. Și până la urmă îmi pare rău, n-avea treabă cu scrisul, cu limba română, la editură, la Exponto, ne-am dus acolo la legătorie să ne uităm după o revistă sau nu știu ce și Sorin Roșca, om lucrat la revistă și îndrăzneț, i-a atras atenția că a spus 2 prostii și că a scris 2 prostii. Ne-am trezit cu Sorin că e schimbat. Iar Sorin a ajuns redactor la editura Exponto. După chestia asta n-a durat mult, a fost cam vreun an și ceva.
am avut o reacție. Eu, Dan Perșa și ceilalți de acolo, era și doamna Dumitrache. Le-am spus, domnule, această revistă care ne-a construit, ne-a clădit, în care am sperat, ne-a făcut niște oameni ai locului, nu are voie să moară pe mâna noastră. Și mi-am dat demisia de acolo, ajungând la editura Ovidius University Press, la și biblioteca lui Ioan Popișteanu. N-avea voie să moară pe mâna noastră, pentru că ni se impuneau niște lucruri aberante. Semn că ea, după 3-4 ani, s-a dus. Chiar și Tițoiu a fost schimbat de acolo și a căzut pe mâna unor oameni modești care n-au știut ce să facă cu ea. Îmi pare rău, asta a fost. Și iar încearcă să fie revigorată, iar cu Popiștea, domnule, e treaba lor. Nu cred că se va întâmpla așa ceva, pentru că îți trebuie... Poate nu a fost întâmplător acest moment, pentru că dumneavoastră, cu echipa, v-ați îndreptat către acolo cu Nicolae Rotund și Ioan Popișteanu și Paul Prodan, care este cu soția aici și îi mulțumesc că este prezent, am stabilit, domnule, hai să scoatem o nouă revistă. Editura Exponto. Popișteanu era cu ideile astea formidabile. Popișteanu a fost și cel care a pus în mișcare cu Prodan ideea de a ieși editura la târguri de carte, la prezentări de carte, dar s-au dus. După dispariția lor de la conducerea editurii, lucrurile s-au schimbat. Și datorită contextului ăsta financiar și multe alte lucruri. Domnule, am stabilit atunci să scoatem revista Exponto. Ei s-au uitat la mine și spun, măi, nu vreau să fie Exponto acela din 1970, când am venit eu la Biblioteca Județeană, i-am cunoscut pe studenții de la Institutul Pedagogic și Exponto era o revistă a studenților comuniști. Exponto sună frumos, dar hai să punem altceva. Text, imagine, metatext. Și a rămas așa. Iar aceste 3 planuri ne-au dat voie să facem o revistă echilibrată. În primul rând, am căutat să aducem înapoi oamenii de valoare ai literaturii locului. Am făcut de atunci, iată că anul ăsta începem să facem 23 de ani de când am scos-o din 2003. Am făcut o istorie a artelor plastice din Dobrogea, publicând și alți artiști și din afară. Dar de atunci până acum sunt oamenii din filialele noastre, de la Constanța și de la Tulcea. Iar în partea a 3-a, pentru că eu fusesem cel care am iscodit prin marile reviste ale Dobrogei, Analele Dobrogei, Arhiva Dobrogei, Dobrogea Literară, Revista Litoral, am zis partea a 3-a va fi... Pe mine m-a impresionat Analele Dobrogei. Zic, mergem pe istorie critică literară, dar vom trata și muzica, și teatrul, și istoria, și arheologia, și partea aceasta de balcanistică, rubrică pe care a ținut-o ani de zile Bardu Nistor, destul de puternic despre comunitatea română, care a fost legată de Dobrogea și de noi. Și așa am ajuns până astăzi, dar uite că de data asta, anul trecut, am întârziat cu ea, având numărul... Am întârziat și dintr-o... O mică întârziere, dar a apărut și ăsta e un lucru excepțional. Nu renunțăm la ea. Avem un sprijin deosebit din partea Uniunii Scriitorilor din România. Lor le-a plăcut această revistă și ne-au dat egida lor de foarte multă vreme și de ce să nu o mărturisesc, am avut câteva persoane de forță aproape de mine, între care a fost Angelo Mitchievici, Lăcrămioara Berechet, Sorin Roșca, doamna Aura Dumitrache, care a asigurat partea de tehnoredactare. Acum am mai primit pe Diana Dobrița Bâlea și pe Anastasia Dumitru. Lângă noi ne consultăm și n-am lăsat să scape în ea prea multe materiale care n-au o rezonanță și nu au să configureze, să consolideze spațiul acesta al Tomisului, Uitați-vă și la celelalte reviste ce fac. Cei din Arad publică pe ai lor, cei de la Steaua de la Cluj, Tribuna de acolo, Convorbiri literare numai din Iași, altul de la Suceava de acolo,
zona Olteniei, de acolo. Nu mai spun de Timișoara, care s-au închis acolo cu orizontul lor. Așa a trebuit să facem și noi și de-abia în acest context în care nu am mai simțit că suntem niște provinciali și că putem să spunem lucruri de forță, de înălțime, ne-am integrat și noi acestui circuit de reviste și de orașe culturale românești din țară. Domnule, să fiu iertat, nu mai este chiar Bucureștiul buricul târgului în spațiul acesta. Cred că nu se putea întâmpla un lucru mai frumos ca de ziua dumneavoastră să primiți în dar acest volum omagial. Vreau să ne spuneți câte ceva despre acest volum, ce conține, care v-a adus, știu, o mare bucurie. Faptul că îl oferiți astăzi cadou prietenilor dumneavoastră, iar este un lucru minunat. Domnul se bucură de o imagine extraordinară, care este imaginea sufletului meu și imaginea vieții mele până la urmă. Aceasta, înălțimea, lumina, transparența acestui loc de la Dunăre, în care a existat ostrovul și despre care eu scriu. Am și făcut o mărturisire aici. Literatura mea are în centrul ei comunitatea rurală din partea de sud-vest a Dobrogei, de pe malul Dunării. Această colectivitate, pe cât de temeinică este ea românească, nu putem separa de specificul lumii balcanice, de o geografie distinctă și definitorie. Personajele mele, sătenii din această zonă, dintre apă, pământ și cer, au un elan cosmic, au o trăire greu de zdruncinat, un prea plin sufletesc, așa cum rar poți întâlni prin alte părți. Satul povestirilor mele rămâne unul care vine din adâncuri de timp, este o contopire de credință și de coeziune omenească, are un farmec, o neîmblânzire nebănuite, care te iau numai decât în puterea lor. Amplitudinea și transparența luminii, care locrotește, fluviul impresionant cu labirintul de brațe și ostroave dinaintea lui, îți dau sentimentul că te afli pe un tărâm de o minunăție desăvârșită. Odată pătruns între hotarele acestuia, fără să ai habar, te molipsești de la cei din jur, de darul născocitului și al relatatului de povești și te lași încetul cu încetul pradă ispitelor veșniciei. Acest tablou este sinteza a ceea ce am spus eu aici. El este al prietenului meu, pictorul Florin Ferendino, pe care îl cunosc de când eram studenți, din drumul Taberei, de la niște cămine studențești de acolo, și mai târziu surpriza mea a fost extraordinară când l-am reîntâlnit în Constanța. A făcut o carieră de plastician remarcabilă, fiind unul dintre peisagiștii Dobrogei de mare valoare. Da, am avut o propunere, n-am ținut în mod deosebit să fac o chestie, știți cum se întâmplă, dar i-am pe cei doi fii ai mei, care sunt oameni cu doctorate date, cu grade științifice câștigate, Răzvan Petcu și Radu Petcu, care sunt prezenți aici, acolo. Unul lucrează la Muzeul de Istorie și Arheologie din Constanța, celălalt este la Muzeul Național al satului, nu? N-am greșit, nu al țăranului român, al satului. M-au incitat puternic M-au incitat, a zis, măi, faci 75 de ani, fă și tu, ai fost bibliotecar. Aici m-au atins la coarda sensibilă. Fă-ți o lucrare bibliografică așa, nu scrisă de altcineva, ci cu ceea ce s-a scris despre tine, facem o sinteză, adunăm materialele cele mai reprezentative, fără să ne lungim, pentru că aveam aici, mă scotea la peste 2000 de pagini, care costă, știți cum costă. Le-am mulțumit și vreau să mai spun că, dincolo de Aura Dumitrache, coordonatorul la apariția acestei lucrări a fost Leonard Vizireanu, directorul editurii Exponto,
un om de mare valoare, un om foarte priceput, care astăzi e dus la București, n-a putut să fie prezent aici, care m-a ajutat foarte mult în a stabili formatul, în a stabili tot ce era în toată această apariție. Am făcut, haideți să vă spun două vorbe așa. Îmi permiteți, domnul vicepreședinte? Pot eu să trec peste un vicepreședinte al Uniunii? Domnule, am început cu Diana Dobrița Bâlea, Definiri, care scrie face un portret aici, ea l-a publicat într-una din cărțile mele și am dat din el un fragment. Cu domnul Nicolae Rotund, care de asemenea mi-a făcut așa un portret, Ovidiu Dunăreanu, artistul, lucruri pe care le-am ținut, făcute încă din anii de când lucram la Tomis. Este o fișă biobibliografică construită cu, cu mijloacele omului care a lucrat într-o bibliotecă. Când îi spui lui unul că a publicat în Litoral, Cuget Liber și încă reviste dintre astea, ziare de provincie și le lași numai pe alea punând puncte, este așa, îți vine să și zâmbești. Sunt trecute și marile reviste la care am colaborat. România Literară, Convorbit Literare, am literatură și artă din Republica Moldova, reviste Arhenoa și Observator și Arhenoa de la München și încă alte reviste din țară. Tot așa. Începuturi. De la Cenaclu. O observație făcută de prietenul meu, Artur Porumboiu, destul de aspră într-un fel, și am lăsat-o pentru că așa erau începuturile. Trebuia să ți se spună și acolo unde lucrurile nu mergeau bine. Revista Tomis vă propune Petru Vălureanu, Speranțe Tomitane, tot așa la începuturi când am venit aici. Ei au propus mai mulți oameni, între care era și Nelu Stanciu și încă alții, dar eu n-am extras decât numai ce s-a spus despre mine. După aceasta, repere după 1990, istorii literare, domnul Alex Ștefănescu, ce a scris în istoria lui literară, domnul Enache Puiu, tot așa în istoria literară a Dobrogei și domnul Gabriel Rusu în ultima lui carte, Gramatica rememorării. Și încolo, amintiri, portrete, făcute de Nicolae Motoc, de Constantin Novac, de Olimpiu Vladimirov, de Sorin Roșca, de Florentin Popescu, de doamna Aurelia Lăpușan. Am luat cărțile, le-am făcut și o selecție, la bibliografie le-am dat pe toate. Dincoace am început cu câteva preludii epice, cu studii și cu însemnări critice de Ion Cristoiu, Alex Ștefănescu, Ștefan Cucu, Vânzătorul de enigme, profesorul Puiu Enache, Dumitru Mureșan, Cu bucuria în suflet, Alex Ștefănescu, Constantin Dram, Ion Roșioru, Dan Perșa. Ediția a doua, Angelo Mitchievici, Ana Dobre, Horia Gârbea. Scriitori de la Tomis. Am avut un dicționar pe care l-am făcut în 3, Corina Apostoleanu știe, 2-3 așa, ediții cu scriitorii care au trecut prin, care făceau parte din revistă făcută cu meserie de bibliotecar, de bibliograf, nu așa, cu lucruri incoerente. Convorbiri pontice. Nicolae Rotund, Corina Apostoleanu are un studiu foarte frumos publicat în Convorbiri literare. Corabia de Fildeș, Enache Puiu, Geo Vasile, Ion Roșioru. Întâmplări din anul șarpelui. Am pus la cea de povestiri, care am avut-o în 2 ediții. Da, și de fapt a fost în 3, că a fost tradusă și în Bulgaria. Pe Nicolae Rotund, Constantin Dram, Geo Vasile, Vasile Spiridon, Carmen Raluca Șerban, Bogdan Popescu, Ioan Memihai, Horia Gârbea. Și iar la ediția a doua pe domnul Titi Damian, un colaborator vechi al revistei noastre. La vaporul de la amiază, Der Mittagsdampfer, numai pe Titu Popescu din Germania.
Concert la 4 mâini, Corina Apostoleanu, Angelo Mitchievici, Valeria Manta Tăicuțu, la vitralii Alex Ștefănescu, Gabriel Rusu, Dan Perșa, Liviu Grăsoiu. Oglinzile memoriei, Nicolae Rotund, Ion Roșioru, Liviu Grăsoiu. Dincoace la lumina îndepărtată a fluviului, care a primit și... Eu nu m-am dus cu prima ediție la Uniunea Scriitorilor, m-am dus cu ediția a doua. Și, în general, prima ediție este cea care primește premiul Uniunii, că există acolo o disciplină, iar ei mi-au dat mie nominalizare. Numai care, vorba profesorului Manolescu, lasă, domnule, că e bună și asta, să știi, față de sutele de romane care nu primesc nimic. Aici l-am pe Teodor Codreanu, Ioan Holban, Constantin Dram, Ion Roșioru, Radu Voinescu, Vasile Spiridon, Nicolae Oprea, Rodica Lăzărescu, Lăcrămioara Berechet, Marius Manta, Lucia Cuciureanu, Titi Damian, Angelo Mitchievici. La ediția a doua, pe Diana Vrabie, din Republica Moldova, profesoară universitară la Iași. Exponto Epic Orchestra, carte pe care am scos-o cu regretatul nostru prieten, doctorul Unc. Am lăsat ce a spus Gabriel Rusu și Mirela Savin. La polifoniile Sinelui, Ioan Holban, Ana Dobre, Florentin Popescu, Diana Dobrița Bâlea, Stan V. Cristea, Marina Cușa, Titi Damian, Șerban Codrin. Dincoace mai am o rubrică, Mirajul Sudului, mini-eseuri, în care s-a vorbit și am vrut să apară ideea aceasta că literatura noastră din zona dobrogeană face parte și este integrată literaturii nord-balcanice. Iar Mircea Mutu are aici un eseu excelent. Ion Roșioru la fel, Bogdan Crețu la fel, Alex Ștefănescu la fel. Despre Alex Ștefănescu am o durere neînchipuită. Eu n-am știut că el se chinuia de niște ani și nu mai era sănătos și avea probleme dure de tot. Am zis, măi, Alex nu s-a oprit la cartea aia mea, el a scris despre altele și ca să constat, aflând de la, cum îi spune, la asta de la București, organismul ăsta mare al bisericii noastre de la București. Cum? Da. Așa, domnule, el a apărut la un post de televiziune Trinitas al lor, cu o însemnare despre mine, care a apărut și într-o carte. M-am făcut mea culpa și am spus că am fost un nerușinat, că n-am avut credința asta. Iar la final, pentru că a fost legată de destinul meu, revista Exponto, text, imagine, metatext, sunt cele două texte de întâmpinare și de salut ale lui Eugeniu Ricaru, care în perioada aceea era președintele Uniunii Scriitorilor din România, și însemnările lui Nicolae Breban, care era vicepreședinte al Uniunii Scriitorilor. Iar, în continuare, un studiu excelent realizat de Anastasia Dumitru, din cartea aceea care a scos-o ea acum un an, doi în urmă, chiar despre revista Exponto, 20 de ani de apariție. Oameni să rămână acolo. Cine vrea să o țină, să o țină. Am să o dau și eu am să o dau pe la biblioteci, pe la oameni care ne-am cunoscut. Mulți critici literari s-au exprimat în scris despre dumneavoastră, scriitorii, în egală măsură, dar dumneavoastră înși vă ați recenzat multe cărți, ați scris despre scriitorii nu doar dobrogeni. Ovidiu Dunăreanu, prozator, redactor șef, jurnalist cultural, în egală măsură președintele filialei Dobrogea a Uniunii Scriitorilor. Cum vă este, domnul Ovidiu Dunăreanu? Cum vă simțiți când păstoriți scriitorii? Măi, zău că nu am niciun fel de înfumurare, nu am niciun fel de... ci este o chestie destul de tremur pentru chestia asta, ca să iasă majoritatea lucrurilor foarte bine. Am și eu o vârstă, nu mai sunt atât de tânăr și poate nu întotdeauna mai ies în întâmpinarea unor lucruri, fiind un pic mai conservator. Dar nu, trebuie să ne apropiem unii de alții,
să realizăm programul și proiectul pe care Comitetul Filialei îl are și îl va face acum, ne vom întâlni să-l discutăm, și să promovăm exact ceea ce conducerea Uniunii Scriitorilor ne-a transmis de la nivel național, acela al promovării tinerilor care scriu și care chiar demonstrează că sunt valori și, dincolo de chestia asta, să-i promovăm pe cei care scriu despre cărțile scriitorilor, cronicarii, indiferent de vârstă, pentru că la ora actuală au dispărut marii cronicari, iar cărțile multora, cărți bune ale multora dintre noi, trec neobservate, se duc în neant, să știi. De aceea nu le cunoaște lumea. Să-i aducem pe acești oameni, iar acolo, la rubrica cronica literară și prezentările de cărți, comentarii, eu am reușit să bag mulți. 3, 4, 5, 6, 7, în numărul ăsta sunt destui. Și îi aduc pe cei care sunt apropiați de noi. Reprezintă spațiul acesta. Că n-are niciun rost să mă trezesc cu o cronică sau o însemnare de lectură a nu știu cui pe care nu-l știu, despre nu știu cine de la satul mare sau Baia Mare, care nu facem lucrurile pentru cei din spațiul acesta. Că ei au acolo reviste și oameni de-ai lor care îi cunosc, se cunosc. Am încercat ideea de a scoate din spațiul constanțean în spațiul național și de a aduce în revistă din spațiul național o serie de valori pentru a se echilibra această forță de creație între ei și noi și ei, să le arătăm și noi celorlalți că nu suntem niște inși pe care ne scot alții la lumină, ne scoatem împreună alături de cei valoroși.